Dragii mei, astăzi vom pregăti amandină, cea mai iubită prăjitură a copilăriei, cu ciocolată. Rețeta nu este cea originală, ci este adaptată după gustul meu. Pentru început vom pregăti blatul. Aici în imagine găsiți lista cu ingredientele necesare. Preîncălzim cuptorul la 180 de grade și tapetăm tava în care vom coace blatul. Separăm albușurile de gălbenușuri și le punem în vase diferite. Peste albușuri adăugăm puțină sare și le batem cu mixerul la viteză mare. Când s-a format o spumă tare, adăugăm jumătate din cantitatea de zahăr în 2 tranșe și continuăm să mixăm până când vom obține o spumă densă și lucioasă. Punem într-un alt vas gălbenușurile, adăugăm restul de zahăr, extractul de vanilie, uleiul și cafeaua și le mixăm la viteză medie până când obținem o spumă. În cazul în care nu vreți să folosiți cafea, o puteți înlocui cu 60 de ml de sirop de zahăr ars. O să vă arăt imediat cum se prepară. Într-un alt castronaș amestecăm făina cu cacao și praful de copt. Cernem ingredientele uscate și le adăugăm puțin câte puțin în amestecul de gălbenușuri. Amestecăm încet cu un tel și adăugăm simultan o parte din cantitatea de bezea. Schimbăm telul cu o spatulă de silicon și amestecăm cu grijă cu mișcări lente de sus în jos pentru a nu scoate aerul din bezea. Așa trebuie să arate compoziția după ce am încorporat ingredientele uscate și bezeaua. Când ridicăm spatula, să lase dâre care dispar ușor. Turnăm compoziția într-o tavă tapetată cu hârtie de copt de 25 pe 30 cm și dăm tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 30 de minute sau până când trece testul scobitorii. Lăsăm blatul să se răcească în tavă 10-15 minute, apoi cu ajutorul unui cuțit îi desprindem mărginile. Răsturnăm blatul pe un grătar și îl lăsăm să se răcească complet. Între timp vom pregăti siropul cu care vom însiropa blatul. Aici în imagine găsiți lista cu ingredientele necesare. Punem într-o crăticioară cu fund dublu 120 de grame de zahăr și îl topim la foc mediu până când capătă o culoare arămie. Adăugăm cu atenție 350 de ml de apă fierbinte și mai lăsăm să fiarbă până când tot zahărul caramelizat s-a dizolvat complet în apă. Oprim focul și adăugăm o linguriță de nes pentru a intensifica aroma. Lăsăm siropul să se răcească și adăugăm 40 de ml de rom sau 2 lingurițe de esență de rom. În continuare vom pregăti crema. Aici în imagine găsiți lista cu ingredientele necesare. Vom începe cu ganașul. Punem la încălzit 200 de ml de smântână pentru frișcă. Când smântâna dă semne că începe să fiarbă, o luăm de pe foc și o turnăm imediat peste ciocolata mărunțită. Lăsăm la odihnă aproximativ 2 minute, apoi amestecăm cu o spatulă sau cu un tel până la topirea completă. Pentru a obține o compoziție omogenă, batem pentru câteva secunde cu un blender vertical. Adăugăm 150 de ml de smântână rece și mai batem pentru câteva secunde. Acoperim ganașul cu folie alimentară direct pe suprafața lui și îl vom da la frigider pentru cel puțin 6 ore. De preferat este să-l lăsăm peste noapte. A doua zi putem finaliza crema. Punem 80 de grame de zahăr pudră peste 350 de grame de mascarpone foarte rece și le batem puțin, doar până când compoziția devine cremoasă. Acum vom scoate de la frigider ganașul pe care l-am pregătit cu o seară mai înainte. Aceasta este consistența pe care trebuie să o aibă după ce stă la frigider. Mixăm ganașul rece până când devine ușor aerat. Adăugăm ganașul peste crema mascarpone și mixăm la viteză medie până când obținem o cremă densă care își păstrează forma. Aveți grijă să nu mixați prea mult, deoarece cremele cu mascarpone se pot tăia foarte rapid.
Aceasta este consistența pe care trebuie să o aibă crema după ce mixăm. Eu folosesc această cremă nu doar la prăjitura amandină, ci și pentru a umple diferite torturi. Acoperim castronelul cu folie alimentară și dăm crema la frigider până în momentul în care o vom folosi. Când avem totul pregătit, putem să trecem la asamblarea prăjiturii. Cu ajutorul unui cuțit lung, îndepărtăm partea de deasupra a blatului și îl tăiem pe orizontală în două straturi egale. Ca să ne fie mai ușor, prima dată marcăm cu cuțitul la jumătatea înălțimii blatului, iar apoi îl tăiem. Ca să-l tăiem mai ușor, este bine să-l pregătim cu o zi mai înainte. Așezăm primul blat într-o formă cu pereții detașabili, pe care o vom tapeta cu folie de acetat. Însiropăm blatul foarte bine cu siropul pregătit. Oprim din crema pregătită aproximativ 200 de grame pentru a orna prăjitura la final, iar restul cremei o vom pune într-un poș și vom umple prăjitura. Nivelăm crema cu o spatulă și așezăm deasupra al doilea blat. Presăm ușor cu palmele ca să facă priză cu crema și îl însiropăm cu restul de sirop. Acoperim cu folie alimentară și dăm prăjitura la frigider pentru cel puțin 4 ore. Ideal este să o lăsăm peste noapte înainte de a o tăia în cuburi și de a pune glazura. După ce am lăsat prăjitura la frigider, înlăturăm forma detașabilă și folia de acetat și o tăiem în cubulețe. Eu am obținut 20 de cubulețe de aproximativ 5 pe 5 cm. Ca să tăiem prăjitura frumos, vom ține cuțitul înainte în apă fierbinte, iar după fiecare tăietură vom șterge cuțitul. Ia uitați cât de minunat arată și nu vă spun cât de bine miros. După ce tăiem prăjitura, putem să pregătim glazura de ciocolată. Aici în imagine vă las lista cu ingredientele necesare. Punem într-o crăticioară 150 de ml de smântână pentru frișcă și 35 de grame de unt cu 82% grăsime și le punem la foc mic până când ajung în punctul de fierbere. Turnăm frișca călduță peste 150 de grame de ciocolată neagră și lăsăm la odihnă pentru aproximativ 2 minute. Amestecăm energic până când ciocolata este complet topită. Lăsăm glazura să se răcească puțin și între timp așezăm prăjiturelele pe un grătar deasupra unei hârtii de cop pentru a colecta excesul de glazură. Turnăm glazură la jumătatea fiecărui cub și lăsăm să curgă ușor pe margini. Lăsăm glazura să se răcească puțin și între timp topim puțină ciocolată neagră cu un strop de ulei. Punem ciocolata topită într-un poș cu vârf subțire și trasăm câteva linii deasupra pentru a-i da un aspect mai frumos. Lăsăm să se întărească glazura circa 10-15 minute, apoi punem crema rezervată într-un poș cu dui stelat și formăm o floricică deasupra prăjiturii. Decorăm prăjitura cu puțină ciocolată și o putem servi. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune și vă îmbrățișez cu drag.